Salut! Acum suntem la a doua mărturie, care a fost după emisiunea 2, care ai făcut o minunată regresie, printre altele. Da, așa s-a potrivit, asta a ieșit. Așa. Cum a fost în timpul regresiei? Trebuie să spunem de la început că noi nici n-am vrut să fie regresie sau n-am vrut să fie atât de Conștientul te dirigează. profundă. Da. A fost o surpriză și eu, în clipele alea, neștiind ce să fac, am făcut ceea ce știu eu că e bine să faci când vrei să-ți dai mintea la o parte. Adică primul lucru care îți vine, ăla faci. Și prima idee. Și așa s-a întâmplat totul, că a curs mai departe. A fost foarte plăcut, aceeași senzație de meditație ghidată până atunci cu stări gradate, de interiorizare tot mai profundă. Nimic de zis, sunt niște stări autentice care se câștigă altfel cu destul de mult efort pe alte căi. Da. Povestește ce ai văzut în acele imagini. Cum le-ai integrat acele imagini? La mine se întâmplă următoarea particularitate. Eu nu văd imaginile, nu le resimt. Le resimt, le văd ca idei, le văd conceptual. Da, n-are nimic. Nu se poate spune. Știu cum se formează imaginea pornind de la ochi până la ceea ce este în creier. Înseamnă că eu mă branșez undeva mai spre scoarță, mai spre interiorul, nu știu. Vezi mai mult Dar nu am legătură cu globii oculari, cu văzul propriu-zis, fizic. Bun, dacă mi se spune închide ochii, mă frec la ochi puțin și am scintilații, am fosfene, cum le spuneai tu. Nu-i problema acolo. Aia da, sau dacă mă uit pe cerul senin, iar și pe cer înnorat percep eu fosfene. Mulți n-au, deci întotdeauna avem din VACOG avem ceva director, dar mai îndeoseb din VAK, din vizual, auditiv, kinestetic, avem o senzație directivă, care e principală, numărul 1, după aia poate fi auditivul, numărul 2, și după aia vederea, numărul 3. E ceva normal. După aceea, în funcție de asta, se și dezvoltă personalitățile omului în timp, în funcție de perceperea asta. De ce? Absolut. Pentru că în pântecul mamei, când noi suntem foarte kinestetici. Oamenii care vin mai târziu și, să zic, îți duci către minte foarte mult, vor fi mentali, dar fiind foarte mult mental, te deconectezi de corp, de kinestetic. Persoana care e kinestetică e tare pământ, tare ancorată în pământ. Nu pleacă atât în cosmos. Persoana respectivă e mai mult de influență telurică. Are pământul influența asupra sa.
se simte în natură bine, în general. Persoana care e cosmică, care e mereu plecat în idei ca și un lunatic, persoana aia are tendință să fie mai mult către lumea asta de sus. Cea împământenită îi în obiceiuri, în diverse chestii din astea care sunt mai pământenești și îl atrag către natură. Da, înțeleg și e firesc oarecum. Da, firesc, e ceva, o normalitate. Bun. Și ce ți-a dus zilele următoare acel vis, acea regresie? Ce ți-a dus sus? Ai avut altfel de vise? Ai avut altfel de... Am mai avut un vis și recent fără să fi avut în zilele precedente legătura cu... E vorba despre bunica mea în vis, Da, bunica mea despre mamă, cu care am într-adevăr o legătură afectivă, dar, cum să spun, nemărturisită și nepracticată însă ea trebuie să încep așa. La ora asta mă consider, cel puțin, poate că e imaginație, un om care dorește, să zicem că nu are o legătură cât de cât profundă cu Dumnezeu. Și pornind, bineînțeles, de la stadiul de ateu, care mi-a ocupat toată copilăria, toată adolescența, până la maturitate. Da, eu mai mult aș numi divinitate în dialectul meu. Da, lumea pricepe sub forma asta de Dumnezeu. Putem zice și divinitate, dar atunci toată lumea care merge la biserică se va bate în retragere, ceea ce nu doresc, fiindcă la urma urmei interior percepem același lucru, indiferent ce ne iese pe gură. Exact. Indiferent de cuvintele, să ne înțelegem, cuvintele pe care le creează chiar mintea noastră. Nu ca alte minți le-au creat înainte, noi le preluăm, dar le folosim ca pe niște forme. Da. Și am observat, e ușor de observat, când tema discutată crește în dificultate, vezi explicit, vezi clar cum fiecare om dă la aceleași cuvinte interpretare diferită. Bineînțeles, e o altă viziune. Pentru că vine din subconștientul său, colectiv și din condiționări. Da, și din cauza asta, fiind dornici de comunicare, căutăm întotdeauna formulările care sunt accesibile celor mai mulți, atâta vreme cât complexitatea problemei o cere, că pe urmă trebuie să, intrând în amănunte, trebuie să intri în niște termeni mai, să zicem, mai speciali. Ok. Zi despre zilele următoare, în deoseb, ce ți-a atras atenția? Deci bunica mea fiind singura persoană care în copilărie, venind odată vorba de ce am făcut pe la școală, ce mai e nou pe acolo, eram trimis la bunici în vacanță și acolo mai stăteam de vorbă, dar nu cu titlul că să stea ea să mă învețe lucruri sau ceva, dar atunci așa s-a potrivit că m-a întrebat și povesteam de pe la compunere, parcă așa ceva vorbeam. Și nu știu cum a vorbit, nu putea să fie vorba de Dumnezeu, poate că era istorie ce discutam eu, dar în orice caz țin minte că la un moment dat a făcut așa cu mâna, gestul ăsta net. Da. Și mi-a zis așa că eram bun la învățătură.
eram foarte bun și fără efort pe vremea aia. Și mi-a spus că, chiar și așa, mi-a spus că orice aș auzi eu la școală să nu uit niciodată un lucru, că Dumnezeu este. Super. Și ăsta a rămas, ăsta e ancoră la mine, gestul ăsta. Da. Și probabil că de asta am visat-o recent, după ce am făcut noi lucrurile astea împreună. Da. Și mi-a apărut ea într-un vis în care era evocată de un coleg de liceu pe care nici nu l-am văzut de mulți ani, n-am nicio legătură cu el și evident nici cu bunica mea n-avea cum să aibă vreo legătură. Da. Deci s-a creat această asociație pe bază de o vibrație. Normal, au fost două emoții care ți-au dus subconștientul sus, una legată de acel coleg, care poți, așa ca într-o imagine, să simți sub forma unei emoții, și una legată de bunica. Și acele două emoții să prindă formă, subconștientul tău îți duce o formă și după aia conștientul în timpul visului îți face o mică discuție, cum ar fi, dar nu atât discuția ca simbolistic emoția ce duce sus imaginea acelui coleg și imaginea bunicii, simbolistic ce este. Și atunci sunt două chestii care îți comunică subconștientul de fapt. Da. Poate că are însemnătate faptul că, de fapt, colegul mi-a dat vestea că a murit bunica mea. Ceea ce deja sunt mulți ani. Nu ține de verbalul de veste atât, ține de ce emoție ai dezvoltată față de acel coleg. Subconștientul ca simbol ți-l aduce sus, pentru ca să-ți evoce o anumită emoție, îți aduce o imaginistică sus. Pentru cealaltă emoție care ai cu bunica, îți aduce sus o altă imaginistică. Și după aia, ca să lege cele două imagine, o parte mai superficială din minte va crea o discuție. Că e o veste, că e o ceva, va lega între ele. Că după aia îți dai seama că îi doar un vis pentru că nu are o plauzibilitate, dar ai în spate două simboluri. Simbolurile bunicii și deci un simbol feminin al bunicii care te leagă undeva, o energie feminină, și o energie masculină care te leagă într-o altă zonă. Cele două energii care se manifestă prin simbolistica interioară. Și mai fac o legătură pe care, acum vorbind de vise, o fac cu cele ce spuneai tu în filmările trecute. Așa. Despre vise, că visele inițial ar fi alb-negru. Da, normal. Foarte multă lume se știe, se visa alb-negru. De când au apărut televizoarele color, încep să viseze mai color lumea. Foarte mulți încă visează alb-negru, deci nu visează în color. Și emoția, de exemplu, de culoare. Deci ceea ce vezi în jurul tău, poți să-l vezi mai închis nuanță de culoare dacă ești supărat, sau poți să vezi culoare mai deschisă la culoare dacă ești degajat, ești foarte degajat. Emoția face de fapt să fie culori, să existe culori. Emoția va crea în mintea noastră, în dezvoltarea noastră, ca și copii la început, să creeze culori. Copilul când se naște, la început vede lumină și umbră,
abia după un timp vede detalii și abia după un timp îndelungat o să înceapă să vadă culori. Și să nu-mi spui că acele culori pe care le creează emoția din subconștientul nostru, de fapt, au legătură cu nivelul energetic al Da, este oricine. legat. Deci gândurile, Știu că au alocate culori pe gradele. gândirea e corespondentul nostru cum este creierul enteric, în primul rând. Deci, de la diafragmă în jos, intestine, tot asta, e o inervare primară, care e un creier care funcționează separat de creierul principal, e o evoluție, în evoluție, deci acest creier intră în funcție și dă semnale creierul principal numai când sunt probleme iminente. Deci îți apare, de exemplu, o arsură de stomac, când chiar e o problematică mare, că funcționează în regim separat. Sunt primele creiere care s-au dezvoltat, să zicem, la râme, după aia în evoluție a fost necesar de un creier care să fie mai evoluat și să poată să producă procreere, să poată să producă diverse alte chestii. Deci, creierul nostru intestinal e un creier primar, dar e un creier foarte important. De fapt, e rădăcina subconștientului nostru. Prin el înțelegem simbolurile și tot ce ne înconjoară sub formă de numene, esența acelor simboluri. Deci, numenul înseamnă, Immanuel Kant l-a deschis, o minte conștientă nu poate să o înțeleagă numenul direct. Doar cercetând în profunzimea sa, omul poate să înțeleagă numenul. Numenul o să vină la suprafață sub forma unui simbol. În momentul când... Cred că am mai auzit despre acest lucru, nu despre acest nume, ci despre acest lucru. Fiindcă se spunea acolo, în cursul pe care l-am audiat, de existența unui, e ca un cuvânt internațional. Este un concept care stă la baza a tuturor cuvintelor din fiecare limbă care se referă la... Deci luăm la întâmplare scaun. Da. Și acolo fiecare și în limbă esența lui, scaunul e fabricat, are o formă, are... E bine, acolo se zicea că există un cuvânt în subconștient care este recunoscut de absolut orice ființă de pe planetă, indiferent de ce ca simbol limbă vorbește. De ce limbă vorbește. Există. Ca simbol. Deci asta înseamnă până la urmă simbol. Deci nu există sub formă de cuvânt, ca minte conștientă. De ce egiptenii comunicau prin simboluri și imagini simbolistice? Deoarece ei vorbeau în esența lucrurilor, prin numene. Am stabilit lucrul ăsta. Da, nu înțelegem. Bun. Ce alte chestii de plus ai avut în urma ședinței, numărul 2? Este necesar să mă preocup să le adun de pe parcursul mai multor, de pe o perioadă mai lungă, fiindcă sunt stări amestecate. Am pomenit de acea zi în care toată ziua aproximativ am fost în starea aia de liniște și de prezență. În mod obișnuit nu se întâmplă așa, fiindcă sunt tot felul de evenimente. Unele ne depășesc, e o alternanță de stări totuși. Dar sunt astea în care
mă surprind în starea de spațialitate, de vid mental. Sunt sensibil mai multe ca înainte. E super. E super. Bun. Deci pot să spun că anul ăsta, de fapt, ultima perioadă dinainte de anul nou și așa, au fost puține. Eu la un moment dat am povestit că starea de prezență o experimentez de mult de când știu de ea și da, am inversat oarecum, îmi pare rău, că așa mi-a ieșit pe gură. Eu am fost până anul trecut mai mult prezent și anul trecut, deci fiind prin prezență, am reușit să-mi remediez o serie de stări, unele poate catastrofale, dezastruoase în urma evenimentelor din viață. Am trecut peste acele lucruri păstrându-mi starea și lucrând la treaba asta. Și pe urmă s-a așternut o perioadă de uitare în care am scăpat pur și simplu din vedere această preocupare. Și în ultimul an iară a intervenit o perioadă de tumult. Da. La care îndrăznesc să spun că a fost cauzată de stimul de pe internet. Aha. Și la care eu nu că n-am avut resurse, aș fi avut resurse, dar pur și simplu n-am avut ideea de a folosi iară. Aha. Înțelegi? Aha. Pur și simplu m-a captivat ceva, a pus ghearele pe mine din nou. Aha. Și acum, cu ședințele noastre, revin iară pe șenalul navigabil. Aha. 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 E foarte bine. Bun. O să închei aici pentru că Asta e istoricul. o să mergem către emisiune. Bun, îl închid și... Bine, mulțumesc.